data de 6 martie, la ședința ordinară a Consiliului Roșănesc, consilierii au refuzat în aprobarea majorarea tarifului. Asta a fost 6 martie. 28 martie, seara, în primăria orașului Orchei, a parvenit o cerere de la coloana 2811, prin care ei, dacă nu vor primi tariful de 3 lei, stopează activitatea. Pe data de 29 martie, adică stopează activitatea cu 1 aprilie. Pe data de 29 martie, ne-am întâlnit, eu personal, inclusiv și fracțiunea majoritară din Consiliul Orășănesc, am întâlnit cu antreprenorul și s-a convenit ca să ne întâlnim cu toate fracțiunile Consiliului Orășănesc. Din păcate, coloana 2811, în 1 aprilie, a stopat activitatea totalmente. În acest sens, pe 1 aprilie, dumneavoastră, fiind convocat ședința Consiliului Orășănesc de îndată, prin decizia Consiliului Orășănesc s-a declarat stare excepțională în domeniul transportului. La data de 15 aprilie a fost prima ședință, dacă să ne uităm conform deciziei Consiliului Orășănesc din 1 aprilie, este scris expres că primăria va veni cu cadrul legal ce ține de soluționarea stării excepționale și nemijlocit posibilitatea activității în orașul Orchei în cadrul legal, cu licență, cu toate, cu securitatea la trafic și cu toate normativele în vigoare. 15 aprilie, ședința Consiliului Orășănesc extraordinară pe întrebarea respectivă, fiind, iarăși, avizele comisiilor despre fundarea acestei întreprinderi, din păcate nu a trecut. 23 aprilie, consultările publice cu toate fracțiunile Consiliului Orășănesc, prin care s-a făcut și s-a dus la cunoștință tuturor consilierilor divizarea sau care este diferența dintre serviciu comunal locativ și întreprinderea municipală și din care considerăm primăria insistă să fie fondată întreprinderea municipală. Pe data de 23 aprilie sunt avizele comisiilor de specialitate pe seama acestei întrebări. 24 aprilie, nu înțeleg din care punct de vedere, consilierii blochează activitatea Consiliului Orășănesc, neprezentându-se la ședință, nefiind quorum. În acest sens, ulterior, primind de la fracțiunea Partidului Liberal o declarație prin care să fie inclusă în proiectul de decizie ceea ce a spus domnul președinte a fracțiunii. În acest sens, eu vreau să reiterez o chestie. Conform legii privind la 436, autoritatea deliberativă și autoritatea executivă sunt două autorități diferite. Autoritatea executivă execută deciziile autorității deliberative. Autoritatea executivă nu execută declarații politice. Și autoritatea executivă nu execută, reieșind din faptul că s-au consultat, având avizele comisiilor de specialitate, nu execută declarații. Autoritatea executivă și primăria execută decizii. În acest sens, domnul consilier, aveți tot dreptul, în ședință în plen, în baza ședințelor de comisiilor de specialitate, să propuneți modificări, amendamente la toate proiectele de decizii, să veniți cu proiecte de decizii înaintate conform procedurii respective și să fie aprobate de Consiliu. Ulterior, primăria și autoritatea executivă și întreprinderile municipale să execute decizia Consiliului Orășănesc. Și acum, vis-a-vis de decizii. Statutul fiind înaintat de 3 ori către consilieri, fiind avizele comisiilor de specialitate, eu vă propun să-l aprobați ca bază și în cazul când este necesar careva amendament și careva propuneri, să le introduceți în ședință în plen și să fie votate. Vă mulțumesc. Cine vă dorește președinte? Pur și simplu să... Eu am putea să predem. Întrebarea dacă se ia o dată cuvântul, știu, de 10 ori. Păi, dacă ați uitat să preîntâmpinați, atunci trebuie să preîntâmpinați. Eu am preîntâmpinat cuvântul. Eu am să te opresc așa. Domnul președinte. N-am înțeles. Dați să votăm ca bază și apoi să N-am înțeles. Cine pentru ce să votăm ca bază, putem... Referitor la declarații politice, domnul primar.
E vorba de, nu declarații politice, e vorba de o propunere care a Deci, fost dată de către Cine Consiliul împotrivă? Rășănesc Orhei, Sau ca obținut? dumneavoastră să luați în considerare. Fracțiunea Partidului Liberal, ca și dumneavoastră, reprezintă anumiți consilieri. A fost o propunere care dumneavoastră ați acceptat. Noi vorbiți doi. Cine? Domnul, Mulțumesc. nu s-a dat nimic cuvântul. M-a spus motiv. Cine dorește să iei cuvântul? Da. O duplicitate. Vorbeam cu noi oameni. Și nu înțeleg să s-o votat sau nu s-o votat. Votați în votat ca propuneți să vote în votat propunerea proiect de cei 5.1 ca bază. Vă rog frumos. Vă rog frumos, votăm pentru proiectul 5.1. Cine pentru ce? Ca bază. Ca bază. Unanim. Cine mai dorește să iei cuvântul de întrebare? Propune. Propune. Propun ca punctul să fie introdus punctul 6, respectiv punctul 6, 7, de 7 și 8, în care să fie introdus un nou punct cu următorul conținut. Se creează Comisia de Monitorizare a Activității Întreprinderii Municipale Orhei Transportului, care își va începe activitatea cu înregistrarea conform legii întreprinderii. Comisia este constituită de 5 consilieri roșenești de următoarea componență. Acum fiecare fracțiune să propună. Comisia monitorizează activitatea întreprinderii municipale Orhei Transport în ceea ce privește selectarea angajaților, starea unităților de transport, respectarea itinerariilor de rută, calitatea serviciilor și propune la necesitate autorității locale executive măsuri pentru buna desfășurare a activității întreprinderii. Comisia monitorizează activitatea întreprinderii municipale Orhei Transport și prezintă informații Consiliului Rășănesc Orhei la solicitare sau cel puțin o dată la 6 luni. De asemenea, o nouă propunere cu privire la modificarea genurilor de activitate din statut, adică, de fapt, corectarea lor conform. Au fost propunere. Domnul președinte, în privința propunerii enunțate de domnul consilier Bățan. Noi creăm, adică vrem să creăm astăzi împreună o întreprindere municipală de transport care să ofere servicii de transport cetățenilor a orașului Orhei. Prin crearea, părerea mea proprie, prin crearea acestei comisii, noi din start să introducem o noțiune, o cenzură la această întreprindere care încă nu s-a fondat. Eu sunt de acord cu domnul Boțan. În cazul când noi formăm această întreprindere și apar careva de la PDR sau careva informat, întreprinderea lucrează cu careva, mă rog, dubii, atunci se poate creat în ședință de Consiliu o comisie și de verificat această întreprindere. Și chiar dacă se va crea această comisie parcurs, ea trebuie să fie creată după reprezentativitatea partidelor, nu știu cum, după alt criteriu. Oamenii sunt în partidele. Opinia partidului nostru, pe CRM, în primul rând, din cronologie care au fost, întreprinderile care au distribuit orașul, cum au procedat, au lăsat, și am văzut dimineața toți oamenii au mers pe jos și pe urmă, prin șantaj, au vrut să ridicăm până la 3 lei și au fost înaintat de decizia asta, că noi am refuzat. Da, poate nu sunt documentele perfecte, au fost făcute. Și asta poate e o leacă și neajunsul primăriei. Dar totuși, întreprinderea municipală trebuie să fie și sper noi asta facem, că să nu facem că să măjărăm preț de la 2 până la 3 lei. Și partidul nostru asfaltăm pentru întreprinderea municipală să nu măjărăm preț până Domnul la 3 Consilier, lei. fracțiunea dumneavoastră votează pentru modificare. Eu suport că Vă rog, liniște. orice comisie, în municipală, asta e resus, deoarece dacă în Chișinău sunt vreo 20 de municipale, închipuiți-vă, consilierii din Chișinău fac așa comisie. Deci orice municipală este persoană juridică, răspunde în fața legii, este noi adică îi dăm statul legal și nu o să apară fiecare răspunde de călcări personale proprii. Deci, mai sunt propuneri? Da, mai sunt propuneri. Eu am spus, vorbește. Ajunge. Eu este una esențială. Și pentru că la noi în Orhei au existat probleme. Și pentru că pe asta îi privește foarte mult pe oameni. Și aici absolut nu contează coloratura politică. Este nevoie de o comisie care pur și simplu monitorizează, care nu se implică în activitate. Dar când este necesar, de exemplu, comisia se poate întruni ca să verifice dacă se respectă itinerariile de rută.
la nevoie propune primarului măsurile necesare. Dacă și prezintă Consiliul Orașănesc un raport. Bine, Din înțeles. fiecare fracțiune se prezintă câte un membru ca să fie Am parte din înțeles. comisie. Mă scuzați, nu vă întrerup. Să fie membru în comisia respectivă. Este un lucru care este necesar și din ce considerente? Fiindcă există precedente, nu vreau să mă refer la problema în cauză, când deciziile Consiliului sunt luate drept bază pe unor decizii care nu întotdeauna corespund voinței consilierilor. De aceea este nevoie implicarea nemijlocită a consilierilor. Dumneavoastră să aveți posibilitatea numai să dați interpelări, după care o să vă răspundă peste 15 zile, n-ați vă plac răspunsul, o să mai dați interpelări și tot așa o să îmblați. Chiar având Domnul președinte, mă scuzați. asta, de aceea comisia este absolut necesară. Vă rog, dragi consilieri, să susțineți propunerea în cauză. Și modificarea conform legii a Stimați genurilor de colegi, activitate. eu propun să puneți la voce ce am indicat eu în procesul verbal. Punctul întâi să fie completat cu următoarele. Se înființează întreprinderea OK Transport și după cuvânt Vasile Mac 160 cu delegarea serviciilor de transport public pe rutele urbane a orașului. Și modificările se propuneți conform. Adică dăm și domenii de activitate. Conform ordinii de parvenire. Dacă nu mai sunt în... Putem? Da, posibil. Ce... Deci situația asta vreau să mă expun pentru că va trebui să semnez decizia. Referitor la propunerile domnului Boțanu, se creează comisia, așa o formulare de mare, cum ați știut pe dumneavoastră, îmi pare rău, nu, după tehnică nu merge aici. Cine? Care se Nu, staturile. Formulat punctul din 3-4 propoziții nu merge. O formulați dumneavoastră cu o singură propoziție și... Eu am propus așa cum am formulat eu. Deci, ridicați legea cu privire la actele normative și vedeți că într-un punct nu poate să fie 5 propoziții. 5 propoziții poate fi într-un punct al unui regulament. Bine, două propoziții atunci propun. Nici două nu. Deci nu degeaba vă zic. Una propun. Formulați așa. Se creează comisie de monitorizare. Eu n-am oprit, imediat. Și referitor la modificarea genului de activitate statutului întreprinderii municipale. După părerea mea, întreprinderea municipală SCL nu are nimic cu întrebarea care discutați astăzi. Dumneavoastră trebuie să verificați statutul întreprinderii, să faceți o Nu decizie. se cere, întreprinderea OK Transport, statutul care îl aprobăm astăzi. Păi nu puteți modifica. Păi acolo trebuie corectat genurile de activitate. Păi nu fac întrebarea, punctul, dar nu-i modificarea, da. Dați propunere aici. Eu am dat propunere cu privire la instituirea comisiei și am dat propunere ca să fie corectate punctele respective Care conform puncte? Hai numiți puncte. Mergeți procedură. servicii publice de transport de călători, el de fapt Punctul numărul 2.1 din capitolul 2 din statut. 2.1. Haideți, aici propunerea concretă, nu la general. Ne spuneți acum așa. Concret. Haideți. Deci ele sună conform clasificatorului genul de activități din economia Moldovei altfel. Servicii publice de transport de călători sunt de fapt servicii publice de transport în folos public sau transportul de pasageri în folos public. La următorul, transportul rutiere de mărfuri și în loc de publicitate, pur și simplu cuvântul publicitate. Așa sună genurile de activitate. E ceva care e evident. Haideți mai concret. La punctul 2. Domnul președinte, o să citesc prin expres din nomenclator. Corect. Expres din nomenclator. Expres din nomenclator. Și aici ar veni la punctul 2.1, modificarea expresă din nomenclator. Transportul cu autobuze, transportul cu alte tipuri de transport pe bază de grafic, transportul cu taxiuri de toate tipurile, inclusiv după itinerar, transportul cu taxiuri de toate tipurile, tot așa, în principiu, alte transporturi terestre de călători, transportul rutiere de mărfuri și deja publicitate. Și plus 63 activități conexe și auxiliare de transport. Iată, asta este expres din nomenclator. În nomenclator mai este așa de transportul de călători în folos public, transportul rutiere de mărfuri și publicitate. În conformitate cu legea cu privire la licențiere, transportul public de călători este genul licențiat. Păi da, dar aici, nemijlocit în nomenclator, transportul... Acolo scrie deja ce se include. Asta știți descifrarea. Păi da. Dar noi trebuie să spunem numai genul de activitate. Numiți ce scrie. Transport de călători în folos public. Și transportul rutiere de mărfuri
Și al treilea, publicitate. Aș vă rog că ați spus propoziții și nu Transportul de călători în folos public. haideți să facem așa. Doi moduri, întreprinderi, practice, persoane, reguli de activitate. Două puncte. Primul supus, servicii publice de transport și călători. Rămâne sau nu? Nu. Păi spuneți, nu, așa. Niciunul nu rămâne de aici. Niciunul. Păi Niciunul. de ce trebuie să scot eu? Vă rog frumos, că e Păi eu mai cred dumneavoastră. Transportul de călători în folos public. Public. Asta va fi mult supus. 1. 2. Transportul rutier de mărfuri. 3. Publicitate. Asta ar fi părerea. Deci iată, asta e propunerea dumneavoastră și respectiv Și- nu punctul 7, cum l-ați nu un punct suplimentar. Deci asta vă retrageți. Rămâne asta numai. Dumneavoastră nu m-ați înțeles. Eu v-am spus că am o propunere referitor la instituirea comisiei, dar aici pur și simplu trebuie de corectat. Dacă vă duceți la cu genurile astea la Camera Înregistrării de Stat, ei pur și simplu o să vă le corecteze. Bine, uitați-vă, haideți așa, ați propus două propuneri. Una, să creează comisia, doi, să modifică statutul. Deci punctul Nu este se modifică, se corectează. Păi așa ați spus. Vă spun Deci încă o dată, punctul nu reformulez. să nu puneți. Se corectează genurile de activitate conform clasificatorului. Puneți la punct Poți să aparte. corectezi, poți să dai propunerea ca amendament să fie propus modificarea statutului care este modificarea proiectului de statut. El nu se corectează, dar se modifică pur și simplu. O să fie corect. Bine, deci nu punem punct aparte aici, îl punem direct acolo. Eu asta Direct vreau. în statut. Asta e. Asta nu vă retrageți de ce asta. Rămâne cu Mai sunt comisia. propuneri. Comisia Deci, sunteți. prima propunere, cu privire la instituirea comisiei, 2, privire la... Formulați instruirea comisiei. Se creează Comisia de Monitorizare a Activității Întreprinderilor Municipale OK Transport, care își va începe activitatea după înregistrarea conform legii întreprinderii, fiind constituită din 5 consilieri rășănești. Punem la vot? Propunere, da? Da, se creează comisia de Da, propunere. care va începe activitatea. Înregistrarea. Conform legii Întreprinderii municipale. fiind constituită din 5 consilieri rășănești, reprezentanța fracțiunilor, diferitor fracțiuni. Sau a tuturor fracțiunilor. Vreau o propunere. Da, votim. Domnul Savin s-a referit la delegarea puternicilor, da? Eu propun să fie mai corect și mai juridic de introdus punctul 7 în decizia dată, ca întrebarea aparte și de substituit punctul 7 cu punctul 8. Și anume la punctul 7, doamna secretară, vă rog frumos să notați. Se delegează întreprinderea fondate după înregistrare la Camera Înregistrării de Stat, virgulă, după primirea licenței, virgulă, competența exclusivă de a presta servicii de transport public, virgulă, competența exclusivă de a presta servicii de transport public de călători în orașul Orhei. La care punct ați spus? Punctul 7. Suplimentar. Servicii publice, servicii de călători, cum ați spus la urmă? Servicii de transport public de călători în orașul Orhei. Stai, serviciile de călători în orașul Orhei sunt și taxiuri, nu poți să fie inclusiv primăria să fie. Călătorii așa este. Iau ceva ce nu Deci, poți spune exclusiv. De transport public, nu am spus. Este. Serviciul de taxi nu este serviciu public. Eu am spus de transport. Activitatea lor e celor gen de activitate. De transport public. Vă rog, atenție. Punem la vot. Domnul președinte, am și eu o propunere. Putem. Domnul consilier, eu vă rog să adăugați un punct în proiectul de decizie în care, după primirea licenței de la Camera de Înregistrare, decizia din 1 aprilie cu privire la declararea stării excepționale să nu aibă efect juridic. Adică să fie epuizată ca efect juridic. Sau încetează efectele juridice ale deciziei din 1 aprilie, odată cu primirea licenței de către Întreprinderea Municipală OK Transport. Domnul primar, nu o să țin și urmă să o facem. Nu știu cum să O faci. să faci pe urmă, acum nu a fost necesar să... Cine știe când s-a înregistrat, cum s-a înregistrat și... Se registrează licențele lucrătoare Deci, maxim. Da, punem la vot. Vă rog, atenție. Propunerea lui domnul Boțan.
Mai este o întrebare. Da, putem. Nu e clar cu întreprinderea municipală. Nu suntem... Și nu e clar. Nu, așa După denumit. regulament. La termenii nu, așa e municipal, merge la general. Dar și la sat, La tot toate, așa da. să- Și la sat tot municipal. Asta. Da, vă rog atenție. Punem la vot. Am o реплику. Da? Я сейчас спокойно обращаюсь к вам, как канцеляру, к коллегам. Хочу сказать, что, к сожалению, это не решит никаких проблем. И вы сегодня, голосуя, я думаю, что поднимем этот вопрос перед своим уходом по окончанию нашего срока. Я не знаю, что является как бы основанием сегодня, то есть спешить. Я не знаю, что сегодня является основанием созывать третий раз, то есть консилиум по этому вопросу. Потому что на улицах нет забастовок, не стоят люди, функционирует транспорт. Я не знаю, чью игру вы сегодня поддерживаете. Я бы очень хотел, чтобы это предприятие было основано на каких-то реальных экономических и могло существовать, эффективно работать. Но проблема не в предприятии. Потому что нет разницы, оно будет муниципальное или оно было бы частное и выиграло бы на тендере. Это правда. Проблема заключается в самих водителях, в их ментальности, собственников этих транспортных средств. И я знаю позицию и Ромина, то есть и Олега, и Георгия, и Иона, и свою, и вашу. То есть, что мы все бы хотели бы, чтобы транспорт функционировал нормально, в установленное время, Ладно, как ладно. должно быть. Ми дискутуємо, яку ми пропонуємо. Am o replică și Реплика прямого відповіді. И Eu то, ради чего это делается, Потім Comportați-vă mai decent, domnul primar. значит, то, ради чего мы это делаем, к сожалению, не будет решено с возникновением этого муниципального предприятия. Что мы сделаем? Мы сделаем еще одну небольшую дыру в местном бюджете, потому что уже через 2-3 месяца или полгода мы будем голосовать за изменения в бюджете и выделение дополнительных денежных средств. Что мы сделаем? То есть мы легализуем, то есть черный оборот денег в Аргееве под муниципальным предприятием. И каждый из вас, то есть если есть какой-то персональный интерес или нет, он будет стремиться запихнуть туда своего человека в орган управления. Что мы сделаем? То есть мы оставим проблему, как она существует. Водители, как не выезжали в часы пик, они не будут выезжать. Водители, как не доезжали до указанного места до остановки, они не будут выезжать. Они как выходили неопрятные на работу, они будут выходить Влад, чи неопрятные. пропоную? И самое важное было бы, даже сегодня вы проголосовали, то есть Кабара за этот документ, все-таки с каждой фракции собрать по человеку и реально поработать. Потому что, к сожалению, аппарат примарии использовал данные с пальца, с тетрадок, может быть, руководителя этой организации, то есть, которая функционирует в настоящий момент по чьей лицензии. Но никто не делал нормальные фотографии рабочего дня, никто не посчитал, сколько по данному маршруту с промежутком там, 10-15 минут транспортных средств должно ходить, сколько это циркуляций, какие часы пик, когда это доходно, когда, значит, это недоходно, когда это убыточно. К сожалению, этого не сделали. И вот это неподготовленный материал, мы впоследствии вместе с вами будем нести ответственность за все то, что сегодня происходит. Мы просто будем выделять деньги на содержание этого предприятия. А часть кэша, то есть доходы, которые будут получать водители, будут уходить в карман директору и, значит, той ответственной группе канцеляров или примаров, то есть, которые будут его контролировать. Я это вам хотел сказать, что вы вместе со мной несете эту ответственность, и нам очень много нужно будет потом поработать над этими документами в дальнейшем. А в целом, то есть, конечно, я, как и все жители этого города, хотел бы навести порядок в транспортной системе. Но это не тот путь, к сожалению. Спасибо. Eu propun găsit? Eu propun la vot propunerea lui domnul Boțan. El are două propuneri, nu? Nu, eu propun prima propunere, cum citești doamna secretară. Se creează Comisia de Monitorizare care va începe activitatea după înregistrarea întreprinderii municipale conform legii, fiind constituită
din 5 consilieri, reprezentanți ai tuturor fracțiunilor. Corect? Corect. După asta o să aprobăm un proiect de decizie, o să facem, Întrebări? care o să prevadă atribuții. La vot. Cine pentru propunerea domnului Bățan? Putem vota. Împotrivă? Îmi pare rău, domnule consilier, că nu știți faptul că transportul este o problemă importantă. Și nu vreți să aveți informații la prima măsură. Se creează pericol să cum iarăși. Să informați. Может, комиссия допустим, я ничего не видела плохого и могу за это проголосовать. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Avem 16 consilieri în sală. Anunț că ședința este deliberativă, respectiv Mai departe. Material lucrează atunci. Este propunerea, votat ca bază, dar prima întrebare. Este propunerea de a vota în regim. Sunt propunerea domnului Ducan, adică domnul Savin de punct, de a produce punctul 7 și 7 și de a vota și pe urmă de a vota pe care se... Știți? propunerea 7 se delegează întreprinderii fondate după înregistrare și după primirea licenței competența exclusivă de a presta servicii de transport public de călători în orașul. Cine? Punem la vot? Cine pentru propunerea aceasta putem vota? Nu am înființat-o astăzi date de servicii de corectă. Cine împotrivă? Unanim? Unanim. Unanim. 10 la mine. Deci, propunerea lui domnul Savin deja Nu știu asta. merge un punct separat. Tot aceeași, pur și simplu, eu văd că noi din momentul fondării, noi pentru asta și fondări. Da. Delegăm în dată servicii. Mai este Ничего плохого в комиссии не увидела. Почему Propunerea голосовать? domnului Bățan de a Не поняла. modifica genul de activitate. genul de activitate. Punem la vot? Eu am formulat, Sigur. dar Da, este trebuie. Sigur, numai decât trebuie să votăm. Da. Cine pentru propunerea aceasta putem vota? Împotrivă? 10. S-au obținut? Sonanin. 2 s-au obținut. 2 s-au obținut, da? 2. 10 și împotrivă, 0. Deci propunerea Propune tot s-au votat. o clipă rămâne data, începând cu data de la primul punct, vă rog să dați data de astăzi. Data de Mai asta. mult decât 30. Cine pentru aceea, punem la vot, cine pentru aceea că votăm în întregime? Mai este? Da, propunerea domnului primar, Domnul primar, Deci retrage, nu retrage. retrage propunerea. Da. la vot întregime. Cine pentru aceea ca prima întrebare să fie pus la vot în întregime, putem vota. Unanim. Prima întrebare s-a terminat. Întrebarea numărul 2. Domnul Sângești, propunerea să votăm în întregime, este avizul comisiei. Da, eu vă prezint avizul. Cine pentru aceea ca să votăm a doua întrebare în întregime, putem vota. Domnul președinte, sigur că votez. Eu am votat. Da? Unanim. Unanim. Domnul președinte, este o propunere ca întrebarea 3, 1 și 3, 2 să votăm în bloc, în întregime. Asta Nu, este acolo trebuie să stipulăm. Da. Ce face? Atunci votăm ca Votăm pe rând. Pierd ca Ca bază. bază. Cine pentru aceea că votăm ca bază, putem votăm. Unanim. Prima întrebare. 3-1. Cine pentru aceea că Prima vorbim despre situația excepțională de transport public. Deci, punctul 2 să votăm.
încheie actul de notificare cancelare de statele Republicii Moldova, oficiul teritorial al privire la modificarea deciziei 2.1 din 1.04.2013, cu privire la situația instituțională în domeniul transportului public. Domnul președinte, Ce propune? Dacă îmi permiteți, eu aș propune consilierilor și respectiv, dacă consilierii mă vor susține, reieșind din faptul că dumnealor nu au competența, reprezentantul guvernului în teritoriu au competența de a examina legalitatea actelor, reieșind din actele legislative în vigoare, care sunt la nivel național, inclusiv hotărârile de guvern, legile, regulamente, instrucțiuni și așa mai departe. Statutul întreprinderii municipale, serviciu comunal locativ, nu reprezintă act normativ. Și în acest sens propun de respins notificarea respectivă și totodată se adaugă un alt punct, adică se respinge notificarea prezentată de către Consiliul Roșăniesc privire la situația instituțională în transport și se obligă primăria orașelor Chei să informeze reprezentantul guvernului despre fondarea întreprinderii municipale. Exact. Așa. Și asta ar fi propunerea. Cine pentru propunerea primarului care a propus-o? Poftim votăm. S-a obținut? Unanimitate. Întrebare 3.2. Notificare 3.2. Așa? Cu privire la expoziție și impactul lor. Ce propuneți? Votăm ca bază. Votăm. Cine pentru ceea care primim ca bază, putem vedea. La expoziție. Unanimitate. Ce propuneți? Întrebare 3.2. De respins notificarea. Cine pentru aceea de respins notificare, putem votăm. Votăm întregime. Unanimitate. La punctul 2 Se respinge notificarea. se respinge la punctul 2. Se ia și se respinge. Da? Se ia și punctul 2 se respinge. Se respinge. Stimați consilieri, Domnul președinte, până a finaliza ședința, domnul consilieri, eu, în primul rând, vreau să aduc sincere mulțumiri pentru susținerea proiectului decizie de a înființa întreprinderea municipală Orchei Transport și de a presta serviciul public de călători, unul la mână, și doi, permiteți-mi să, în numele meu personal, în numele aparatului primăriei, să vă aduc sincere și cordiale felicitări cu ocazia Sfintelor Sărbători de Paști, să vă doresc multă sănătate în primul rând, să vă doresc multă bunăstare și mult belșug și fie ca lumina sfântă a învierii să vă aducă numai pace și liniște în casele dumneavoastră, să vă aducă bucurie din partea celor dragi alături de dumneavoastră și inclusiv să aveți binecuvântarea Domnului la cele mai bune porniri și să vă înrădicească Dumnezeu, într-adevăr, să faceți lucruri frumoase. Vă mulțumesc, felicitări și Paște fericit. Și totodată permiteți-mi astăzi să avem un omagiat, să o felicităm cu ocazia zilei de naștere, domnul Anatolie Țipordei, colegul nostru. Ia să vedem. Noi special am pus data, da. Felicitări de noastră, zic. Ședința, ordinea ședinței de astăzi a expirat. Ședinții mai este domnul Țipordei. Este ori? Apuntem. Din partea noastră, fracțiunii noastre, tot vă doresc aveți mult sănătate, pace și împăcare. Și la doilea moment vreau totuși, acum am privit la un mediu și am vrut în contextul ăsta să înțeleg că noi finanțăm grădinițele, da? Da. Și a fost situația că a luat șeful grădiniță numărul 6 și acum văd că e scris că ea e denumit că a dat mită 10.000 la
cec și mai departe. Noi cumva urmărim chestia asta, care totuși măsurile noastre, să fie scriem ceva. Domnul consilier, vreau să vă cunoștință, adică nu știu ce este de economie de astăzi, dar vreau să vă duc la cunoștință că Centrul Național Anticorupție a venit la primărie cu delegare la control privind verificarea activității grădiniței numărul 6. Până în prezent știm că verifică care este situația la moment, nu avem niciun rezultat și nu putem să ne expunem care este situația. Și că dumnealor, dacă, nu știu... Dar ea e în funcție? Da, da, ea este în funcție. Să punem interval în ceva așa? Din păcate, domnul consilier, domnul ședinte de fracțiune pe CRM, directorul de grădiniță sunt angajați de către Direcția de Învățământ. Adică noi pur și simplu întreținem grădinițe. Dar angajările și eliberările, suspendările le face Direcția de Învățământ. Nu strigem imaginea orașului, că văd că e scris pe Media Orhei și ea o duță. Asta cumva poate să dăm scrisoare oficială la direcția asta, că să ne locuiască, nu măsuri cumva să primiți dacă este posibil. O să facem, cred că o scrisoare către Direcția de Învățământ, ca dumneavoastră să ia acțiuni vis-a-vis de acest caz. Gata? Ordine ședințe de azi. Vă mulțumesc frumos.